Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. După cum spuneam în episodul acesta, o să fim direct lângă cave-ul acela care vi l-am promis. Da, după cum se vede la Ghost, mă cam omoară. Stați-mă o secundă să văd. Așa. Era ceva la randat, adică videoclipul al doilea la randat și de-aia. Da, după cum văd sunt și creeper jos. Să văd. Așa, la și 18. Da, deci placa mea video e cam dusă, acum am ceva bani. Cred că pe data de 22 noiembrie o să-mi dau comandă și la placă și la sursă. Nu pușca, bravo. Să nu și cărbunii. Paianjă bun. Primul videoclip acum se pune. Nu, preparăm. Sper să pună cât mai repede. Adică ne placă video. Da, și mi-o sete și n-am apă lângă mine, dar ce contează? Nu. Creeper rău? Bă, dar ce e mina asta, atâția creeper, mă? Și paianjă îmi văd că voi, dar e prea mulți. Iron, după cum văd. Da, ironul este viața mea. Arunci cărbunele astea. Dispare. Să mâncăm, că văd că nu s-a făcut foame. Acum trebuie să caut, da, să caut pe cineva să-mi facă un intro, că să am și o intro-ul meu. Normal nu știu pe nimeni care să se priceapă la intro-uri. Da, și cam asta e problema, nu știu pe nimeni. Sper să-mi ține cu canalul acesta. Mie îmi place ce fac, că nu m-a apucat că poate să câștige din YouTube, nu știu cât sau chestii de acestea. Eu m-am apucat pentru că n-am văzut la mai mulți, mi-a plăcut și mie că îmi place și am zis că de ce să nu încerc. Da, ăsta e al treilea videoclip, al treilea episod. Și da, cred că o să postez un video sau două pe zi. Depinde când și cum. Când am de învățat teze un alt, atunci o să postez. Bravo, Paianjenur. Da, deja nu mai știu. Scheletule. Dar tu de unde ai apărut? Că tu nu știu. Adică tu nu dau seama. S-a făcut noapte. Să nu și-ai rămas acesta. Mâine luni, școală. Cred că video acesta o să-l vedeți luni. Da. Cred că luni. Adică nu pot să bag chiar acum, duminică seara, 3 videoclipuri, pentru că ar trebui să stau foarte mult. Chiar foarte mult. Nu știu.
Vă rog să-mi lăsați în sugestii în comentarii despre ce serii să fac și na, depinde. Mai multe, orice, nu mă lăsați în comentarii. Cărbune. Cred că mi se termină și mângetul pickaxe-ul și eu mă încurc. Mă încurc foarte mult. Sunt un pic și obosit. Nu știu de ce, dar sunt obosit. Nu mă subestimați. Pentru că este ora 8 și 24. Da, și filmez de cam aproximativ 6 minute. Nu știu, să-mi lăsați în comentarii cam cât de lungi ați vrea să fac videoclipurile. Da, nu vreau nici să le fac prea lungi, să vă plictisesc, dar nici prea scurte. Când e mai activant videoclipul, eu o să le închid. Nu, frate, când e, cum ziceți voi. Bine, nici nu o să le fac dacă îmi cereți de o oră să facă. Vă dați seama că trebuie să stă foarte mult la randați. Da, până îmi cumpăr placa video, nici nu vreau să pot să filmez așa de mult, dar o să mi-o cumpăr cât mai repede. Pentru că, na, banii aproape că am pe toți. Trebuie să-mi cumpăr și o sursă și placa video și, da. După aia cred că o să fie totul ok. Da, deja un stai de el. Da, și trebuie să ne întoarcem înapoi să luăm pe partea aia. Da, sau nu ne întoarcem înapoi. Sau, nu știu, stați să vedem, că după cum se vede, adică după cum văd, da, după cum văd, cred că am găsit încă o parte a mine. Sper să nu intre nimeni în camera. Sper. Mă, da, cât iron, câtă hudă. Nu știu ce să vă mai zic. Mi-aș deschide un server de metin, dar nu știu, încă nu știu. Adică am tot am lucrat la el, am vrut să-l deschid de mai de mult, dar l-am deschis, din cauza că n-am știut să fac unele lucruri și am zis că o las mai încolo și acum că am deschis și canalul de YouTube, cred că o să deschid și serverul de metin. Nu știu cum să-l fac și asta vă cer să-mi scrieți în comentarii. Nu știu ce rate se bag, nu știu cum să fie, nu știu ce level maxim să fie. Da, și dar cad fier. Atâta vreau să știu, după aia să mă întorc înapoi, că în rest nu e bai. Nu, să nu cad la vale. Să nu cad la vale, ce... Diamante! Hai de capul meu. Diamante, vă dați seama? Și acum mulți să ziceți că m-am dus și mi le-am pus. Nu mi le-am pus pentru că n-aveam cum. Hai.
N-ai bubuit foarte mult, e perfect. Încă unul, mă. Da, și cum ziceam, diamante. Înseamnă că pe mapa asta am mult noroc. Să sap pe lângă, să fiu sigur că nu este lavă și că nu o să fac o minune. 2 diamante. Dacă aici am găsit diamante, înseamnă că trebuie să mai fie și în altă parte. Și acum ar fi fain să mai găsesc niște diamante, dar slabe sunt șansele. Da, și după cum spuneam, nu. Și redstone e bine primit. Poate o să fac o dată ceva lucrări cu redstone. Gold e bun, binevenit și el. Alt redstone. Și acum să găsesc lângă încă diamante ar fi fain. Cred că mâine o să pun și un videoclip din Metin 2 euro. Dar doar cred. Nu. Bă, dacă ține cu noi timpul și tot, o să pun. De ce să nu? Bun. Da, și filmez de cam aproximativ 13 minute. Nu știu că să mai țin videoul. Și da. Se apropie. Prostule! Ai, ce m-am speriat. Da, și cum spuneam, m-am speriat foarte tare. Nu știu ce să fac. Da, și cred că cam atâta va fi și cu episodul acesta, pentru că nu vreau să continui și să mor și ne vedem în episodul. Să nu stați să fac prima oară un crafting table, să fiu full iron. Să-ți cum zic, dacă știi cum zic, pun 50 de amă. Să bag un cărbune, să bag 10 iron la prăjit. Îmi trebuie 5 iron. Oare să-mi fac o sabie de diamond? Oare? Sau deocamdată nu îl las așa, pentru că, na, oricum o să am nevoie de diamante
Și da. Și 5 iron gata sau prăjește tu în continuare. Full iron. Și da, cam atât a fost și cu episodul acesta. Dacă v-a plăcut, dați like, comment, share și subscribe și noi ne vedem în episodul următor. Salut!